Bun găsit! Tot anul 2020 va fi animat de 3 mecanisme distincte, prezente simultan în același sector de viață pentru fiecare semn zodiacal. Primul este reprezentat de piedici și obstacole aparent imposibil de depășit, dar în fața cărora ai foarte mari șanse de a ieși victorios începând cu luna februarie. Al doilea este reprezentat de presiunea de a face schimbări radicale în anumite domenii de viață. Aici șansele între o opțiune bună și una rea sunt egale, iar alegerea ne aparține în totalitate fiecăruia dintre noi. A treia, dar cea mai importantă în acest an, este reprezentată de succes, care poate atinge valori maxime aproape tot anul, cu excepția lunilor aprilie, mai, iunie și decembrie, când victoria poate fi înlocuită de eșec. Deci avem 3 cuvinte cheie pentru tot anul: obstacol, schimbare și victorie. Și toate acestea se materializează simultan în același sector de viață pentru fiecare semn zodiacal. Cele 3 planete responsabile staționează câte 4 luni într-un sector distinct. Deci 3 capitole de viață vor fi puternic influențate pentru fiecare semn zodiacal. Care sunt sectoarele de viață influențate pentru fiecare semn zodiacal, urmăriți în momentele următoare. Berbec. În lunile ianuarie, februarie și martie, sectorul câștigurilor și acumulărilor materiale este domeniul cu cele mai importante evenimente. În schimb, în luna aprilie, câștigurile se opresc. Ba chiar pot apărea pagube. Însă există alte elemente pozitive care să susțină realizările din primele 3 luni ale anului. În lunile mai și iunie, capitolul relației cu partenerul de viață devine cel mai important. Dar relația are de suferit, posibil și din cauza pierderilor financiare anterioare. Astfel, în lunile iulie și august, relația de cuplu revine pe făgașul firesc și va merge foarte bine. Urmează lunile septembrie, octombrie și noiembrie, în care poți avea mare succes în rezolvarea oricărui diferend, inclusiv cele desfășurate în sala de justiție, sau în rezolvarea oricăror probleme de sănătate. Dar finalizarea acestor chestiuni trebuie să aibă loc până la începutul lunii decembrie, când începe un interval de timp nefast și fără succes comparativ cu lunile anterioare. Taur. În primele 3 luni, relația de cuplu înflorește. Toate piedicile și opreliștile vor dispărea ca prin minune. Apoi, în luna aprilie, relația va începe să scârție destul de rău. Armonia și înțelegerea de la începutul anului vor deveni ceva rar. În lunile mai și iunie, toate conflictele în care vei fi implicat se vor finaliza total nefavorabil pentru tine. Cea mai bună variantă fiind amânarea sau tergiversarea acestor conflicte până în cursul lunilor iulie și august, când succesul va fi de partea ta în finalizarea acestor probleme. Mai trebuie menționat că poate fi vorba despre conflicte desfășurate în sala de justiție sau probleme grele de sănătate. Până la finalul anului sunt favorizate ieșirile turistice în cursul cărora vei reuși să te distrezi și să te simți atât de bine cum rar ți s-a mai întâmplat în această viață. Dar în luna decembrie ar trebui să eviți total aceste ieșiri. Tot în intervalul septembrie-noiembrie poți înregistra un real succes în domeniul artistic, sportiv, al divertismentului sau al turismului, dar atenție! În luna decembrie tot acest succes se transformă în eșec. Gemeni. În primele 3 luni, protecția în rezolvarea disputelor și problemelor de sănătate continuă, dar în luna aprilie, succesul în aceste sectoare se transformă în eșec, dacă nu ai finalizat tot ce se putea în lunile ianuarie, februarie și martie. Apoi, în lunile mai și iunie, tot ce îți face plăcere, ce te pasionează, distracția sub orice formă, practicarea sportului și hobby-urile, ar fi mai bine să le amâni pentru lunile iulie și august, când vei reuși să te simți cu adevărat foarte bine. La fel și cei ce desfășoară activități importante în domeniul artei, sportului, divertismentului. Vor înregistra o serie de înfrângeri în lunile mai și iunie și victorii meritate în lunile iulie și august. În lunile septembrie, octombrie și noiembrie vei rezolva cu succes problema sau problemele cu locuința în care trăiești împreună cu familia. Și poți fi alături de fiecare dintre ei în rezolvarea dificultăților cu care se confruntă. Dar atenție, totul trebuie să se termine cu bine până în luna decembrie anului 2020, când succesul în căminul familial este înlocuit de eșec. Rac. În primele 3 luni ai dispoziție favorabilă plăcerilor și pasiunilor. Orice deplasare turistică va rămâne cu amintiri plăcute. Totodată, activitățile artistice, sportive, tot ce implică un act de creație și spirit de competiție vor fi favorizate în luna ianuarie, februarie și martie. În schimb, începând cu luna aprilie, se schimbă total semnul. Se trece de la plus la minus și de la succes la eșec, comparativ cu primele 3 luni ale anului. Lunile mai și iunie marchează probleme majore cu spațiul de locuit. Și, posibil în urma unor schimbări majore, în lunile iulie și august
pot aduce o victorie în privința rezolvării problemei locuinței. Lunile septembrie, octombrie și noiembrie aduc în schimb o mare victorie în activități privind transporturile și comunicațiile. Poți obține aprobări și documente oficiale cu mare ușurință, deoarece peste tot ți se vor deschide ușile. În luna decembrie însă lucrurile nu vor mai merge la fel de bine, succesul fiind mai greu de atins comparativ cu lunile anterioare. Leu. În anul 2020, în primele 3 luni, acasă, în familie, continuă lucrurile bune din ultimele 2 luni ale anului precedent. Fie că ai construit o casă nouă sau ai renovat-o complet pe cea veche. În schimb, în luna aprilie, unele mici necazuri apar în casă. Astfel, în lunile următoare, mai și iunie, trebuie să alergi pentru a rezolva încurcături cu documente și acte legale. Dar te vei novi numai de probleme, care se vor rezolva după o perioadă de timp cam lungă, în lunile iulie și august. În septembrie, octombrie și noiembrie, fiind mai liber și având problemele rezolvate, te apuci de activitatea ta preferată, și anume începi să câștigi bani prin muncă, prin exploatarea talentelor și a inteligenței tale. Totuși, atenție la ultima lună a anului, când câștigurile se vor diminua. Fecioară. În primele 3 luni ale anului sunt favorizate activitățile din domeniul comunicațiilor și transporturilor, unde poți obține un succes remarcabil, însă în luna aprilie poți înregistra o stagnare sau un regres în aceste domenii. În lunile mai și iunie poți avea necazuri în plan financiar. Încasările rezultate din munca ta se vor diminua. În schimb, în iulie și august se recuperează sumele pierdute în lunile anterioare și poți obține victorii răsunătoare în plan financiar, iar acumulările materiale dobândite în această perioadă îți pot schimba radical cursul vieții. În septembrie, octombrie și noiembrie, după succesul fulminant pe care l-ai avut în lunile anterioare, în plan material ai mare încredere în forțele tale și ești plin de optimism și energie. În schimb, în luna decembrie simți că ți se neacă toate corobile și o stare de pesimism pune stăpânire pe tine. Balanță. În primele 3 luni ale anului 2020 continuă ascensiunea ta financiară, dar atenție, vei reuși să obții câștiguri numai din valorificarea muncii, inteligenței și talentului. Nu trebuie să încerci alte metode sau alte surse. Totuși, în luna aprilie, aceste câștiguri se diminuează considerabil, doar de tine depinde dacă vei pierde tot ce ai acumulat în primele luni ale anului. Altfel, în lunile mai și iunie, deși ești cu moralul la pământ, reușești să te menții pe linia de plutire. În schimb, în lunile ce urmează îți revii complet și ai energie să începi o nouă etapă din viața ta. În ultimele 4 luni ale anului vei avea șansa să-ți împlinești destinul și misiunea pentru care te-ai născut și ai trăit. Tot ce trebuie să faci este să renunți la a te iubi numai pe tine și să-i ajuți pe cei din jurul tău, fără ca tu să ai ceva personal de câștigat. Atenție, totuși, dacă te îndepărtezi de la misiunea spirituală care ți-a fost încredințată, vei avea în luna decembrie o perioadă foarte grea, cu eșecuri în sectoarele de viață cărora le-ai acordat mai multă importanță decât era necesar. Scorpion, în primele 3 luni ale anului 2020 ai energie și încredere în forțele tale, totul fiind cauzat de schimbări ale temperamentului și personalității tale, după succesul material reportat la finalul anului 2019. Totuși, în luna aprilie începi să rămâi fără energie și îți cam pierzi optimismul, sau mai exact revii cu picioarele pe pământ și ieși din starea de euforie care nu prea îți făcea bine. În lunile mai și iunie te poți confrunta cu probleme și eșecuri în sectoarele de viață care te interesează cel mai mult sau în care te doare cel mai rău în momentul în care ești lovit. Totuși, toate lucrurile rele care ți se pot întâmpla sunt un atac direct al destinului la adresa egoismului tău. Astfel, dacă înțelegi lecțiile de viață la care ai participat cam fără voia ta în lunile iulie și august, vei primi lucruri bune, semn că ai trecut cu succes la nivelul următor spre împlinirea destinului. După această perioadă mai tulbure, vei avea un mare succes în cariera ta profesională în lunile septembrie, octombrie și noiembrie. Este posibil să beneficiezi de o avansare spectaculoasă în ierarhia profesională de la locul tău de muncă sau să-ți schimbi locul și obiectul de activitate mergând spre mult mai bine. După acest salt amețitor, în decembrie vei avea mici probleme profesionale, dar îți vei menține poziția obținută anterior. Săgetător. În primele 3 luni poți primi lovituri de la viață dacă te-ai depărtat de la planul tău de destin. În schimb, practicanții de yoga sau alte activități ce privesc evoluția spirituală sunt favorizați și pot progresa rapid. În lunile aprilie, mai și iunie vei rata o ocazie de progres profesional în activitatea din care îți câștigi existența. În schimb, în lunile iulie și august vei recupera terenul pierdut în perioada anterioară și poți avea o ascensiune fără precedent în cariera ta profesională. În lunile septembrie, octombrie și noiembrie atingi apogeul ascensiunii tale sociale și profesionale și toată lumea te apreciază și îți recunoaște meritele.
În luna decembrie, lucrurile intră pe un făgaș normal. Doar de tine depinde ca tot ce ai construit în acest an de succes, care se încheie, să reziste și în viitor. Capricorn, în lunile ianuarie, februarie și martie ale anului 2020 continuă succesul tău profesional. Vei depăși obstacole și poți face schimbări radicale inspirate în privința locului de muncă sau a domeniului de activitate. Dar în luna aprilie, parcursul ascendent se oprește, iar situația ta la locul de muncă intră într-un parcurs normal sau poate puțin în coborâre. În lunile mai și iunie, nivelul aprecierii de care te bucuri, popularitatea ta este în scădere, pentru că în iulie și august să ajungi să fii foarte iubit și prețuit de toată lumea. Dar aceste lucruri bune nu se vor petrece din senin, va trebui să muncești și să-ți asumi riscuri. În lunile septembrie, octombrie și noiembrie poți promova examene în instituții de învățământ sau probe la locul de muncă, în urma cărora poți avansa profesional. Tot în această perioadă poți avea un succes general dacă te vei afla în străinătate. În luna decembrie însă, viața revine pe un curs normal, fără victorii răsunătoare, cum au fost pe tot parcursul anului 2020. Vărsător. În primele 3 luni ale anului 2020 continuă progresul tău profesional și social. Dar în luna aprilie te poți opri din evoluție sau chiar poți înregistra o mică retrogradare. Dar vei rămâne la un nivel cu mult peste cel de la care ai început ascensiunea cu un an în urmă. În lunile mai și iunie poți avea mici eșecuri rezultate sub așteptări dacă ai de susținut examene. Tot în această perioadă, dacă te afli în străinătate, vei avea mici eșecuri în tot ce vrei să faci. În schimb, în lunile iulie și august, poți promova cu note mari examenele pe care le vei susține în această perioadă, bineînțeles dacă te-ai pregătit temeinic. Nu trebuie să te bazezi decât într-o mică proporție pe noroc. La fel, dacă te afli în străinătate în această perioadă, poți avea parte de succes în multe capitole de viață. Lunile septembrie, octombrie și noiembrie îți pot aduce câștiguri materiale din mai multe surse posibile. Sumele obținute din valorificarea muncii, inteligenței și talentului tău nu intră în această categorie. Totuși, nu trebuie să amâni intrarea în posesia ta a acestor bunuri sau valori materiale, pentru că în luna decembrie succesul nu va mai fi ca în lunile anterioare. Pești. În primele 3 luni ale anului 2020 continuă victoriile dacă te afli în străinătate sau dacă ai de susținut examene. În schimb, în luna aprilie, succesul în aceste sectoare se diminuează. În lunile mai și iunie vei avea ușoare probleme financiare. Venituri aparent sigure provenind din alte surse decât cele obținute din muncă nu mai ajung în posesia ta. În schimb, situația se schimbă favorabil în lunile iulie și august, când vei avea beneficii materiale importante. În septembrie, octombrie și noiembrie, succesul vine în cadrul cuplului. Relația cu partenerul de viață va traversa o perioadă memorabilă. Cei care nu au partener au șansa de a întâlni persoana potrivită. În luna decembrie, în schimb, apar mici probleme în cuplu, dar nu reprezintă un real pericol. Nu vor duce decât la întărirea relației. Acestea sunt previziunile pe scurt pentru anul 2020, un an marcat de schimbări radicale, în care vom depăși multe obstacole și vom avea multe victorii mai tot timpul anului, cu excepția lunilor aprilie, mai, iunie și decembrie. Vă doresc toate cele bune și un an nou fericit, mai ales că astrele sunt favorabile. Sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adibun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui dacă se desparte de egoism, căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.